Fugi, fugi cu ele, fugi să te prinde tata. Le aruncă să deschidă cutia, Florin. Fugi că te prinde tata și ți le ia. Fugi, fugi, fugi. Zbuf. Bravo, tata. Bravo. Lasă-l că nu cade. Mai bine te duci să adun bateriile. Vezi că și pe aici. Nu mai am. Cutia e la el. Iuhu, cutia e la bebe. Iuhu, cutia e la bebe. Te doamne să-mi dai cutia mea. Unde-i tata? Eric?